Bună, dragii mei! Bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi am onoarea să vă pregătesc o super rețetă pentru cele mai pretențioase persoane din familia dumneavoastră. Este o prăjitură cu fructe. Stați alături de mine de la începutul acestei rețete și până la sfârșit și o să vedeți cum procedez eu pentru a face această minunată rețetă. Pentru început am nevoie de 6 ouă. Aici am 6 ouă mărime mare, deci mărimea L să fie ouăle foarte mari. Așa, 6 ouă unde voi pune un praf de sare. Și voi începe să fac prăjitura mea. O să bat aceste 6 ouă întregi cu zahăr. Adăugați zahăr între 150-180 de grame, exact cât de dulce vă place, atâta puneți. Și o să bat foarte bine spumă aceste ouă. O să adaug zahăr în ploaie, până le spumez bine. Bineînțeles, ouăle să fie la temperatura camerei, toate ingredientele. Adaug zahărul până termin de omogenizat tot cu ouăle. Am bătut bine spuma. Voi adăuga coaja de la o lămâie, esența de vanilie, amestec până încorporez coaja de lămâie și esența. Am aici 140 de ml de un topit. Îl voi pune peste ouă și voi încorpora. Fac puțin cu mixerul până încorporez untul. Acum urmează să adaug 300 de ml de lapte. De asemenea să nu fie rece. Îl pun totodată. Amestec puțin până încorporez și laptele. Acum urmează să adaug sucul de la o lămâie mai micuță. Amestec puțin. Am terminat de mixat. Peste această compoziție urmează să punem făină. Aici am 400 de grame, dar dacă mai trebuie o să mai adaug, mai am 100 deoparte. O să adaug din făină pe rând până întâi jumătate. Și voi pune și un pachet de praf de copt. Tot așa, pentru a-l cerne. Și cern făină peste ouă. Acum voi incorpora foarte bine această făină, după care voi cerne și cealaltă, tot așa. Acum voi incorpora și restul de făină și dacă mai trebuie o să mai pun din bolul celălalt. Cuptorul încins la 180 de grade Celsius. Doar trebuie să incorporăm foarte, foarte bine toate componentele și făina mai ales. O să mai adaug puțină făină că mai trebuie. Nu este suficient de groasă așa cum îmi place mie. O să vă spun la sfârșit câtă făină am pus eu. O să mai pun 100 de grame. Deci până aici avem 500 de grame de făină cernută. Trebuie să obținem un blat mai gros, nu foarte subțire. Aluatul meu este gata. Așa arată compoziția de ouă. Puțin mai grosuț. Acum voi împărți această compoziție în 3 părți egale, în 3 boluri mai micuțe. Și o să golesc în fiecare bol așa câte o lingură. Dumneavoastră până atunci abonați-vă pe YouTube dacă doriți și vă plac rețetele mele. Mă găsiți rețete culinare cu Miha. Pe YouTube este gratuită orice abonare și pe Facebook cine dorește să intre în comunitatea miha.de. De asemenea este gratuit să vină cu poze cu ce rețete a făcut de pe pagina mea de YouTube. Vă mulțumesc frumos pentru susținere și prietenie. Am împărțit toată compoziția în 3 părți egale. Acum voi pune 200 de grame de afine proaspete. Deci va trebui să folosiți fructe proaspete dacă vreți să vă iasă exact rețeta mea. Punem afinele și le voi incorpora foarte bine în aluat. Cu mișcări așa foarte finuțe, să nu le spargem.
Este o rețetă de povestit nepoților. Așa arată prima compoziție. Impecabil. Așa trebuie să fie ca să vă iasă totul perfect. Avem prima parte. A doua parte vom pune 200 de grame de caise de asemenea foarte proaspete și tăiate mai mic. Le pun peste partea a doua, bolul al doilea. Le voi încorpora foarte bine cu aluatul. Dumneavoastră până atunci apăsați clopoțelul să fiți la curent cu tot ce fac eu la mine în bucătărie. Să primiți notificările în timp record. Aici avem și cea cu caise. Avem fructe din belșug. O să o pun deoparte. Iar aici am 300 de grame de căpșuni proaspete, de asemenea tăiate mai mici. Pun și căpșunele în celălalt bol și le voi încorpora și pe ele foarte bine. Cuptorul încins, 180 de grade Celsius și imediat le voi pune la copt și o să vă spun și cât au stat la mine în cuptor. În cât timp s-a copt prăjitura mea de astăzi. Am încorporat foarte bine și căpșunile. Acum îmi rămâne să iau tava pe care am umezit-o puțin. Am uns-o foarte puțin. Voi goli compoziția cu căpșune prima dată. Acum voi pune cea cu afine lângă. O să le aranjez așa în 3 coloane. Acum voi pune pe cea cu caisele lângă cea cu afine. O să încerc să le fac în părți egale, deci să nu fie diferență între cele 3. Așa arată prăjitura mea de astăzi. O să o dau la cuptor și revin imediat să vedeți și cum arată după ce se coace această minunăție. Rămâneți aproape. Dragii mei, prăjitura mea s-a răcit. Așa arată cele 3 feluri de umplutură. Uitați-și cât de frumos arată. Aici se văd caisele foarte, foarte bine. S-a copt perfect, este rumen. Aici se văd foarte bine căpșunile și aici afinele. Este absolut perfectă și ca gust și ca prezență. Dacă aveți poftă, mâncați din fiecare câte o bucățică. De aceea v-am făcut o rețetă a mea, ca să vedeți cum fac eu de multe ori să le combin între ele, pentru că dacă am poftă de căpșuni, mănânc din aia, dacă nu o inversez. Aici am cele 3 feluri. Așa arată. Căpșune, afine și caise. Și este excelentă. Deci nouă ne place foarte mult. Foarte bună. Aromată și foarte parfumată de la aceste fructe proaspete. Pregătiți pixul și o foaie, pentru că va urma rețetă foarte bună de amandine, așa cum se făcea pe vremuri la cofetăria Trandafirul din Timișoara. Vă pup! Vă doresc toate cele bune. La revedere!